Ideea de dietă a fost și rămâne foarte populară. Tot felul de diete pentru tot felul de probleme, inclusiv pentru a preveni sau pentru a trata cancerul. Și dintre aceste diete, una care, cu toate că este destul de veche, tot reapare așa precum pasărea Phoenix, este dieta alcalină. Tot dau peste ea atât la televizor cât și în reviste, dar și pacienții mei mă întreabă despre dieta alcalină sau, dacă nu știu exact termenul de dieta alcalină, foarte des aud oricum întrebări legate de cum să-și alcalinizeze corpul sau cum să își dezacidifieze corpul. Deci, chiar dacă nu au auzit de denumirea în sine, tot au auzit de ideile cu care vine la pachet dieta alcalină. Din aceste motive, m-am hotărât să discut despre ea astăzi. Indiferent despre ce fel de dietă vorbim, fie că va fi despre cea pe care o discutăm astăzi sau că vreți să vă gândiți voi la orice altă dietă, este important să avem o linie pe care să o urmăm. Și anume, să înțelegem în primul rând care este premiza dietei, care este ideea ei de bază. Apoi să vedem care sunt recomandările generale. Să vedem dacă are anumite restricții, sunt grupe întregi alimentare pe care nu avem voie să le mâncăm în dieta respectivă, dacă vine la pachet cu anumite recomandări de suplimente sau diferite lucruri, instrumente pe care să le cumpărăm în mod special și, într-un final, care sunt beneficiile pe care ni le promite și să vedem dacă de fapt nu există anumite deservicii, anumite pericole cu dieta respectivă și, bineînțeles, să observăm care este susținerea științifică. Dacă dieta respectivă are o bază în logică și în știință sau dacă este, cum se întâmplă de foarte multe ori, pur și simplu o invenție și un mod de a face bani. Dieta alcalină este o combinație foarte interesantă între o premiză, o idee de bază foarte proastă și fără nicio susținere științifică, dar combinată, cel puțin în anumite variante ale ei, cu niște recomandări de absolut bun simț și pe care putem să le urmăm. Și probabil că chiar de aici vine și pericolul de a cădea în capcana acestei diete, pentru că multe dintre lucrurile pe care le recomandă sună de bun simț și par în linie cu recomandările generale ale tuturor asociațiilor de nutriție, și atunci suntem mult mai dispuși să credem și partea de început a acestei diete, deci ceea ce ne prezintă ca ipoteză. Ideea de bază a dietei alcaline este faptul că putem să modificăm pH-ul nostru cu ceea ce mâncăm și cu ceea ce bem și că ar trebui să ne dorim să modificăm pH-ul într-o direcție mai alcalină. Pentru că aciditatea ar fi cumva cauza tuturor bolilor, inclusiv a cancerului. În această idee de bază avem două probleme. În primul rând, avem problema legată de pH. pH-ul în sine este un mod de a măsura cât de acidă sau alcalină este o soluție. De foarte multe ori, în funcție de cine vinde sau prescrie această dietă alcalină, despre care pH vorbim poate să fie așa o noțiune ușor neclară, bizară. De foarte multe ori întâlnim expresia pH-ul corpului. Foarte clar, acest lucru nu există. Corpul nostru are diferite compartimente care au pH-uri diferite. pH-ul sângelui nostru, despre care de cele mai multe ori este vorba în dieta alcalină, este o constantă a corpului nostru. pH-ul nostru al sângelui este mereu între 7,35 și 7,45, deci între neutru și ușor alcalin. Și este o constantă, așa cum este și temperatura corpului nostru. Sigur, poate să varieze un pic, dar nu se va duce nici foarte mult în jos, nici foarte mult în sus, decât dacă avem niște boli serioase, pe care nu putem să le avem fără să le știm. Bun? Nu putem să avem un pH modificat semnificativ și noi cumva să nu știm ani de zile. Dar dacă pH-ul sângelui nostru este ușor alcalin, de exemplu pH-ul din stomac, cred că toată lumea știe că este acid.
pH-ul salivei este unul diferit și ușor influențat de ceea ce mâncăm, pH-ul urinar este diferit și ușor influențat de ceea ce mâncăm. Deci, tocmai pentru că avem diferite compartimente, ideea aceasta de pH al corpului este o idee care nu se susține, nu are referință în știință. Bun, presupunând totuși că discutăm doar despre pH-ul sângelui, avem a doua problemă cu această dietă, și anume ideea că am putea cumva, cu ceea ce mâncăm și ceea ce bem, să modificăm în mod semnificativ pH-ul sângelui nostru. Asta ar fi un lucru chiar foarte neplăcut pentru noi dacă am putea să îl facem, pentru că asta ar însemna că la fiecare masă pH-ul nostru ar varia în mod incredibil. Din fericire pentru noi, acest lucru este imposibil. Corpul nostru este mai deștept de atâta. Deci, dieta alcalină, pe lângă faptul că este destul de neclară în ceea ce privește pH-ul, vine și cu o idee în sine absolut imposibilă. Cum să-l modificăm? Dar totuși, cum a apărut toată ideea aceasta? A apărut pentru că s-a observat în mod real, de altfel, acum mulți ani, că mediul extracelular, deci mediul din jurul celulelor tumorale, este acid. Și s-a ajuns la o idee simplă, dar greșită, că aciditatea din jurul celulei cumva transformă celula într-o celulă tumorală, astfel apare cancerul și dacă noi cumva am reușit prin ceea ce mâncăm și ceea ce bem, să transformăm acest mediu acid în unul alcalin, cumva am vindecat și cancerul. Ar fi o idee minunată dacă nu ar fi complet greșită. Pentru că știința a avansat și s-a observat următorul lucru. Celula noastră, din diverse alte motive, întâi se îmbolnăvește, se transformă în celulă tumorală. Odată ce celula a devenit o celulă tumorală, își modifică metabolismul, modul în care funcționează. Și odată ce își modifică modul în care funcționează, își modifică mediul extracelular. Deci, mediul din jurul celulei devine acid după ce celula respectivă a devenit canceroasă și nu invers. Așa că și dacă am putea, în vreun fel anume, să modificăm această aciditate, lucrul ăsta n-ar avea nicio legătură cu faptul că celula noastră va rămâne în continuare o celulă bolnavă. Dacă aceasta este ipoteza dietei noastre, care sunt recomandările? Ei bine, nu există o singură dietă alcalină și recomandările variază destul de mult. Avem anumite recomandări care aș putea să le numesc extreme, în care restricțiile alimentare merg până la o dietă exclusiv ro-vegană, care nu este niciodată o idee bună, va veni tot timpul la pachet cu foarte multe minusuri. De asemenea, anumite recomandări extreme ne împiedică din a combina anumite alimente din niciun motiv foarte logic, cum ar fi să nu putem să mâncăm portocală cu banană împreună. Nu este foarte clar exact ce credeai că se întâmplă. De asemenea, anumite variante de diete alcaline presupun neapărat să cumpărăm anumite lucruri, cum ar fi să cumpărăm un aparat care să ne alcalinizeze apa, pentru că anumite persoane care vând dieta alcalină ne explică că este musai să bem apă alcalină, pe care nu o putem obține decât cu câte un aparat din ăsta cu prețuri care uneori ajung la 1000 sau mai mult de euro. Nu e cazul să vă cumpărați astfel de aparate. De asemenea, se mai vând un fel de instrument de măsurare a pH-ului, dar bineînțeles că aceste instrumente sunt un fel de hârtiuțe care să măsoare pH-ul salivei sau pH-ul urinei. Ceea ce este o tactică extrem de necinstită, pentru că, după cum am zis de la început, pH-ul salivei și pH-ul urinar variază în mod real în funcție de ceea ce mâncăm și ceea ce bem. Spre deosebire de pH-ul sângelui nostru, pe care putem să-l determinăm doar printr-o analiză de sânge și care nu va varia împreună cu saliva și urina. Dar dacă acestea sunt recomandările extreme ale anumitor variante de dietă alcalină, avem și recomandări dintre cele mai banale și obișnuite, cum ar fi să eliminăm produsele ultraprocesate din carne, să scădem consumul de produse de origine animală, să creștem consumul de legume și de fructe,
să scădem sau să eliminăm alcoolul, să nu fumăm, deci lucrurile absolut de bun simț le-am putea numi. Problema combinării acestor idei bune și care merită urmate cu ipoteza, cu ideea de bază complet greșită și fără niciun fundament, este pentru că putem să ajungem să observăm beneficii, să vedem lucruri pozitiv. Sigur, dacă eu sunt o persoană care doar am vrut să-mi schimb felul de a mânca și am început să cresc câte legume și câte fructe mănânc, să mănânc cereale integrale, să mă las de fumat, să mă las de alcool, să am grijă un pic cu greutatea mea, sigur o să văd beneficii. Și dacă le-am încorporat lucrurile acestea prin prisma dietei alcaline, o să încep să cred și premiza, o să încep să cred toată povestea. Deci problema este că dacă ajung să cred aceste idei ale ipotezei, deci să cred în faptul că cumva pH-ul sângelui meu poate să fie modificat și aciditatea și alcalinitatea au vreo legătură cu apariția bolilor, pot să fiu păcălit ulterior, pentru că am văzut că recomandările de bun simț mi-au adus beneficii și atunci persoana care mi-a recomandat această dietă s-ar putea ca pe viitor să poată să adauge și lucruri care să-mi creeze un deserviciu, pentru că am ajuns să cred în ipoteza, în ideea de bază a dietei care este falsă. Deci este important ce recomandări urmăm, dar este foarte important și de ce le urmăm. Plus că este foarte important, dacă sunt pur și simplu o persoană sănătoasă care m-am hotărât să urmez o dietă alcalină, sau dacă sunt o persoană cu cancer care sunt în timpul unui tratament oncologic. Pentru că s-ar putea să fie mult mai problematic, fiind în timpul unui tratament, să urmez o dietă care să vină cu unele restricții, mai ales dacă nimeresc în varianta extremă de recomandări ale dietelor alcaline. Deci, în timpul tratamentului pentru cancer este cu atât mai important să nu începeți să urmați o dietă a cărei idee de bază este una greșită. Sper că v-am ajutat și că am făcut lumină în subiectul dieta alcalină și dacă mai aveți și alți prieteni pentru care încă informația este destul de neclară, puteți să distribuiți materialul acesta și către ei. Dacă cumva vreți informații suplimentare, puteți să intrați și pe blogul meu, irinamateieș.ro, și pentru a fi mereu la curent cu următoarele clipuri care vor fi încărcate, puteți să vă abonați canalului de YouTube. O zi bună vă doresc tuturor!